chestie care se află în sacul lui pericardic, bănuim că este un chist didatic, dar ar putea fi pur și simplu un chist pericardic sau un chist de duplicație. De cum l-am întâlnit pe doctorul Adrian Șanta de la clinica MedLife Polisano din Sibiu, am avut sentimentul că am deschis o enciclopedie. Deși are doar 59 de ani, medicul a purtat extrem de multe bătălii pentru dezvoltarea radiologiei și imagisticii medicale românești. La început, ca orice tânăr pe băncile facultății, a legănat visul chirurgiei, dar s-a răzgândit după 2 luni de practică într-o sală de operații și a dat seama că îi se potrivește mai mult partea tehnică a medicinei. Când am venit la Sibiu în 95, am venit într-un spital de copii unde am lucrat 5 ani de zile ca radiolog pediatric și unde aparatul de radiologie era din 1947. A terminat Facultatea de Medicină și Farmacie la Târgu Mureș, secția de pediatrie, în 1995. A căpătat experiență la Institutul Fundeni, dar și-a petrecut o parte a carierei și ca director medical al Spitalului Județean Sibiu. Și, deși a acumulat multe cunoștințe de-a lungul anilor, de multe ori a fost autodidact. Educația mea formală în imagistica secțională cardiovasculară era nulă. La vremea când am făcut eu școală, nu exista. Profesorul meu spunea, nu se va putea vedea la tomograf cordul niciodată, pentru că se mișcă. Și atunci, într-o tură de tub, imaginea va fi întinsă pe toate creierul. Nu ai ce vedea. Ia ca să vede. Ia ca că nu e chiar așa. Lucrurile s-au schimbat. Și atunci, asta a fost un capitol pe care a trebuit să-l învăț alături de chirurg. În 2013, medicul ginecolog Ilie Vunica a deschis Spitalul European Polisano Sibiu. La acel moment, tomograful era singurul și primul din țară cu 128 de secțiuni pe rotație. Eu am plecat întotdeauna de la principiul că dacă îți dă Dumnezeu, îți pune mâna în cap și îți cumperi Ferrari. E cel puțin neplăcut să circul cu viteza întâi. În 2017, grupul MedLife a preluat clinica Polisano Sibiu, iar doctorul Șanta recunoaște că mișcarea a fost primită cu emoții. Satisfacția tuturor și deja sunt câțiva ani de când suntem sub tutela acestui grup medical românesc a fost că nu s-a intervenit nicăieri unde lucrurile au mers. Ba mai mult, aici are ocazia să-și pună în aplicare cunoștințele lucrând pe cele mai performante aparate de investigare medicală. Și nu se oprește nici măcar atunci când nu este la clinică. Microbul fotografiei a pus stăpânire pe familia Șanta, așa că nu ratează ocazia de a pleca locuri ascunse ale planetei. Am văzut sub apă ce n-am crezut că există în acest pământ. Și întotdeauna în această nebunie a divingului a fost dorința de a vedea altă planetă. Pentru noi, pământenii de fiecare zi, singura șansă de a vedea altă planetă este sub apă. Doctorul Șanta nu cunoaște ideea plictisului. E un om activ, mereu în mișcare. Și tot în mișcare vede și medicina românească privată de aici înainte. Sistemele private sunt sisteme care, până la urmă, ce fac? Dau pacientului serviciu medical de calitate. Ar trebui privite un picuț altfel, zic eu, de către diversele conduceri. Nu ca niște dușmani. Nu ca niște nefură din pacienți, nu fură nimeni, sunt atâția pacienți din păcate. Eu văd o unire a sistemelor private din România într-un glas comun.